Da. Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. De această dată vă voi arăta o montură pentru scobar, fină la plumbișor de mână. Primii pași am realizat deja. Am pus un fir de care am pus un plumbișor și o biluță, o alică, opritor, ca să zic așa. După care am ajuns la ultimul pas, pusul acului. Am un ac care l-am găsit în trusă, să vă arăt acum și cum fac nodul. Am mizerii pe mână, nu știu de ce, s-o pus, de ce nu, da. Nodul în felul următor, numai că am înaintașul cam lung și cam greu să-l fac, dar mă descurc. Nodul puneți așa jos, mă scuzați, după care veți pune și sus la fel. Hai, tot transpir. Și veți face 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De 10 ori veți roti, după care veți trage de partea de jos. Și nodul e gata. Să vă sună, da? E ok. După care buclița asta de sus o să trebuie să o tăiesc, dar eu nu o să mai tai. După care o să fac la fel o buclă. Și montura o să introduc în bucla la plumbuleți, după care o să finalizez. Odată. Acum e o mărime de care am găsit pe trusa mea. După care, da, vedeți bucla aceasta. De bucla aceasta veți pune bucla asta. Veți băga acul prin bucla de pe firul principal. Și asta e. Cam asta e montura. Un fir, un opritor și un înaintaș undeva la vreo 60 de centimetri în capăt, cu un ac care l-am găsit prin trusa mea, uitați.
Montură fină pentru pescuitul scobarului la plumbișor de mână. Acesta a fost și clipul de astăzi. Cu voi astăzi a fost Dani. Pe curând, pa, pa!